În inima Alpilor elvețieni se află o vale cum nu mai există alta, Lauterbrunnen, locul celor 72 de cascade. O lume unde munții se ridică precum catedralele, iar fiecare strop de apă poartă o poveste. Aici apa e sculptorul tăcut al văii. De mii de ani a săpat pereții de stâncă și a creat una dintre cele mai spectaculoase peisaje ale Europei. În Lauterbrunnen timpul nu se scurge picură. Oamenii trăiesc în armonie cu munții. Fiecare zi începe cu salutul clopotelor și se termină în liniștea văii. Tradițiile alpine nu s-au pierdut. Se transmit prin gesturi, prin muncă, prin cântecul serii. Lauterbrunnen nu e doar o vale, e un sanctuar al naturii. Aici liniștea e vie, iar frumusețea nu cere atenție, doar să fii prezent. Într-o lume care aleargă, Lauterbrunnen rămâne pe loc, ca un ecou care nu se stinge niciodată. Valea celor 72 de cascade, acolo unde sufletul respiră munte. Nu uita să dai un follow, trebuie să vezi și alte documentare.